Eu sunt dintotdeauna încredere în sine. Eu sunt dintotdeauna acceptare de sine. Eu sunt dintotdeauna apreciere de sine. Eu sunt dintotdeauna respect de sine. Eu sunt dintotdeauna iubire de sine. Eu sunt dintotdeauna libertate. Eu sunt dintotdeauna creatoarea realității mele. Eu sunt dintotdeauna cunoaștere nelimitată. Eu sunt dintotdeauna în prezent, aici și acum. Eu sunt dintotdeauna bucurie divină. Eu sunt dintotdeauna liniște și pace divină. Eu sunt dintotdeauna recunoștință. Eu sunt dintotdeauna echilibru mental, emoțional, fizic și spiritual. Eu sunt dintotdeauna sănătate radiantă. Eu sunt dintotdeauna implementarea sinelui meu divin. Eu sunt dintotdeauna conectată cu sinele meu divin. Eu sunt dintotdeauna ghidată de sinele meu divin. Eu sunt dintotdeauna manifestarea iubirii divine. Eu sunt dintotdeauna inteligență creatoare. Eu sunt dintotdeauna mintea nelimitată a lui Dumnezeu. Eu sunt dintotdeauna o mamă blândă, calmă, iubitoare, îndelung răbdătoare, empatică și conectată cu copilul meu. Eu sunt dintotdeauna o mamă în liniște, pace, armonie, tihnă, iubire, bucurie, recunoștință cu copilul meu. Eu sunt dintotdeauna văzută, acceptată, apreciată, respectată și iubită de copilul meu. Și întotdeauna de încredere pentru copilul meu. Eu sunt dintotdeauna o soție blândă, calmă, răbdătoare, iubitoare, înțelegătoare, empatică cu soțul meu. Și conectată cu soțul meu. Eu sunt dintotdeauna o soție
în liniște, pace, armonie, tihnă, bucurie, recunoștință cu soțul meu. Eu sunt dintotdeauna o soție văzută, acceptată, apreciată, respectată, iubită de soțul meu și de încredere pentru soțul meu. Eu sunt dintotdeauna o fiică blândă, calmă, răbdătoare, înțelegătoare, empatică, conectată cu părinții mei. Eu sunt dintotdeauna o fiică în liniște, pace, armonie, bucurie, recunoștință cu părinții mei. Eu sunt dintotdeauna o fiică văzută, acceptată, apreciată, respectată, iubită de părinții mei și de încredere pentru părinții mei. Eu merit să trăiesc ușor, frumos, bine, în bucurie, recunoștință, iubire, prosperitate, bogăție și abundență pe toate planurile de sănătate, de iubire și de bani. Așa este și așa să fie.